Soare și minus 13 grade. Vreme perfectă pentru mers pe munte. Dar vremea se mai schimbă și oricum nu despre asta este vorba aici, ci despre o altfel de excursie. Una în care muntele reprezintă doar un decor spectaculos și nu vreo țintă de atins. Ceva care te forțează și te împinge să mergi mai departe, nu spre vreun vârf, ci spre un adânc în care ai stins lumina și unde s-au adunat toate fiarele pădurii. Poate de aceea reușesc de ceva vreme să merg fără frică pe poteci, pentru că știu unde sunt de fapt cele mai periculoase animale. Și ca să le întâlnesc pe ele, am pornit la drum de data asta, într-o excursie de 3 zile, singur prin sălbăticie, într-un decor incredibil de iarnă. Dacă veți urmări până la final, o să aflați și munții prin care am umblat, dar poate veți reuși să aflați un pic mai mult și despre munții, văile și prăpăstiile pe care le purtăm mereu cu noi. Pentru că aceea este excursia cea mai importantă, pe care o facem zilnic și merită mai multă atenție din partea noastră pentru a o face cât mai plăcută. Pentru a fi cât mai în ton cu liniștea ce mă înconjura, dar și din cauza gerului și a faptului că voiam ca bateriile să-mi ajungă 3 zile, la această filmare nu am vorbit deloc. Am preferat să las imaginile să vorbească mai mult și să vorbească pentru mine vântul de pe creste, dar și gândurile ce inevitabil își făceau apariția. Sunt Ioan Stănică și, cu sprijinul La Fântâna, vă invit într-o călătorie prin viscolul vieții și al munților, care să transforme gerul în căldură și frica în frumusețe. Cam ca orice urcare pe munte, prima parte este prin pădure. Eu am ales să urc spre creastă printr-o zonă nemarcată, fără o potecă clară uneori, să fie mai sălbatic. Mă gândeam că poate am noroc să văd ceva animale. Dar cu zăpada asta mare parcă nici ele nu se înghesuiau să mișune prin jur. Doar ceva urme de căprioare și de vulpi am găsit. Dar liniștea pădurii, soarele ce strălucea printre crengi, zăpada încremenită pe copaci și gerul care nu-ți prea permitea să te oprești, toate au transformat această urcare accentuată într-o introducere perfectă spre ceea ce avea să urmeze. De multe ori ne fug gândurile și dorințele spre ceea ce va urma, spre vârfuri pe care ni le dorim sau spre prăpăstii de care ne temem, uitând să ne bucurăm de ceea ce trăim în prezent, nereușind să găsim frumusețea din jur pentru că suntem prea blocați în ce a rămas în urmă sau în ce urmează să vină. Poate ăsta e unul din lucrurile care ne atrag cel mai tare spre munte, faptul că te face, atât prin frumusețea lui cât și prin efortul de a urca, să fii mai prezent, mai atent la fiecare pas, la fiecare lucru mărunt ce contribuie la întreg, iar în cele din urmă, măcar puțin, să fii mai atent și la ce este în tine. Ce anume se zbate în tine încercând să iasă, ce dorință de libertate și de iubire, sau ce demoni care au găsit în tine un adăpost mult prea primitor. Pentru că orice ar fi în tine, în confort se pierde, dar în efort, ca și în durere, se mișcă și iese la suprafață, arătându-ți mult mai clar din ce ești făcut.
Ieșirea la lumină. Așa numesc eu ieșirea din pădure uneori. Ieșirea la lumină. Momentul când treci de la întunericul pădurii la lumina de deasupra ei. Pe munte, această trecere este inevitabilă, dacă te ții de traseul potrivit. În viață, ne pierdem de multe ori în stări întunecate și parcă uităm că lumina există în continuare undeva. Ieșirea la golul alpin chiar se simte uneori ca o ieșire la lumină, în care parcă ochii devin mai capabili și mai dornici de a vedea și a cuprinde tot ce e în jur. În pădure e nevoie de ochelari speciali pentru asta, dar aici doar de ochelari de soare. Rar în viața noastră avem parte de o lumină atât de puternică și, pe lângă efectul negativ pe care chiar ar putea să-l aibă fizic asupra ochilor, la fel de puternic ar putea să fie și efectul benefic pe care l-ar putea avea asupra stării de spirit. Mai ales când pare că ai intrat în Winter Wonderland, ținutul magic al iernii. Așa că, în astfel de locuri și momente, e mult mai ușor să găsești imboldul și forța de a merge mai departe. Aici, tot ce e în jur te îndeamnă să faci asta. La oraș, în viața de zi cu zi, cine sau ce îți dă această forță? Acolo trebuie să găsești ținutul magic din tine pentru asta. Ce fain se văd pe zăpadă urmele lăsate. Sunt urmele adânci ce te-au adus aici. Fără fiecare dintre acei pași, nu ai fi ajuns aici. E util să privești în urmă, să știi de unde ai venit, să-ți amintești drumul parcurs și să-l privești acum, cu alți ochi, de undeva de deasupra. În plus, și peisajele sunt uneori mai frumoase și mai cuprinzătoare când privești în urmă. Sau poate e vorba doar de faptul că le vezi mai de sus. Și cu cât ajungi mai sus, cu atât poți să vezi uneori mai bine. Și văzând mai bine, să realizezi că nu vârful era cel mai important și ceea ce era cel mai frumos de văzut a fost prezent pe tot parcursul drumului, urmărindu-te de undeva de după copaci și dintre blocuri. L-ai văzut? Dacă nu, atunci mai ai de urcat o vreme. Deși aș mai fi putut merge o oră, două, am preferat să ajung mai devreme la o stână pe care o știam și să-mi las timp suficient și pentru treburile casnice, dar și pentru respirat. Locul, zăpada, peisajele, detaliile din jur și din mine. În general, când filmez din mers, adică am un traseu pe care aș vrea să-l parcurg și încerc să mă țin de el, așa că filmarea trebuie să se adapteze la traseu, fără să mă scoată prea mult din ritm și din timpul estimat. De data asta însă am vrut să filmez altfel, măcar în prima zi, ca să pot să surprind o anumită liniște și frumusețe pe care din mers e mai greu să le surprinzi, chiar dacă mi se pare că mi iese destul de bine și asta.
Ce armată încremenită păzește cetatea și ce emoție plăcută să ajungi la un astfel de adăpost. Parcă ar fi castelul de deasupra norilor și nu doar o stână vai de ea, care, oricum ar fi, în condiții de ger și de viscol, poate fi un refugiu salvator pentru vreun drumeț afectat de munte. Dar devine chiar mai mult pentru unul care revine la ea ca la un fel de acasă. Zăpada neatinsă și decorul înghețat te fac să te simți atât de departe de oameni, de lumea agitată ce nu știe să se mai oprească, de o gălăgie care acoperă până și cele mai puternice gânduri și emoții. Aici, liniștea schimbă totul, dar nu e ușoară. La început poate fi prea puternică senzația de singurătate, prea dureroasă avalanșa de emoții, prea mare frica de tot necunoscutul din jur. Au fost astfel de momente în trecut, când singur prin sălbăticie m-am simțit învins de dorul de oameni, luat prea puternic prin surprindere de tot ceea ce năvălea în mine și nu reușeam să controlez. Acum, parcă se întâmplă invers. Merg pe munte, unde mi-e ușor să înțeleg ce se întâmplă și ce am de făcut și caut răspunsuri pentru tot ceea ce se întâmplă dincolo și nu reușesc să controlez. Iar unul dintre răspunsuri e acela că uneori nu poți controla ce se întâmplă și atunci nu-ți rămâne de făcut decât să trăiești, să primești emoțiile și să le reziști, înțelegând că dincolo de ele vei găsi ceva mult mai mare și mai util. M-a ajutat în seara aceasta și faptul că vântul s-a mai oprit, că gerul a ținut molizii încărcați și a transformat paiele în opere de artă. Dar mai e ceva ce face gerul pe munte. Nu degeaba se spune că e frig de crapă pietrele. Poate că uneori frigul reușește să crape niște ziduri de piatră ce încearcă să pună stăpânire pe noi și astfel se creează niște fisuri importante, pentru că, vorba poetului, prin crăpături intră lumina. There is a crack in everything. That's how the light gets in.
de ce seară liniștită am avut parte, ceva incredibil. Poate la asta se referă oamenii când își doresc să găsească liniștea sufletească. Doar că e un aspect de care de obicei nu suntem conștienți. Pacea sau liniștea sufletească sunt departe de a fi vreun scop final. De fapt, sunt cel mai obligatoriu punct de plecare spre ceva mai mare, nici de cum un final. Dar, pentru moment, să ne bucurăm de liniștea și pacea de pe munte. Cândva, venirea nopții aducea cu ea multe emoții neplăcute, în special de frică. O frică puternică, de ceea ce ar fi putut să pândească din întuneric, de un necunoscut pe care mi-l imaginam uriaș, fioros și furios. Chiar și în vreo stână, dacă dormeam, nu doar în cort, toate zgomotele de afară păreau făcute de urși. Deși știam că de cele mai multe ori era doar vântul, un fel de autor de povești de groază pus să-mi facă mie noaptea mai grea. Dar autorul poveștilor de groază suntem întotdeauna noi înșine. Și în timp am înțeles asta și înțelegerea a început să facă parte din sistem, să treacă dincolo de rațional și să devină parte din mine. De aceea, acum, vântul a devenit un cântăreț romantic, iar șoarecii și păsările ce ar putea să mă viziteze uneori s-au transformat din urși și lupi imaginari în bucățele de viață, la fel de interesante și de importante ca și urșii și lupii pe care îmi doresc mereu să-i întâlnesc, dar care mă evită cu succes de cele mai multe ori.
Și astfel, trimis devreme la culcare de gerul de afară, am profitat de căldura sacului de dormit pentru a-mi continua călătoria spre alte colțuri de univers, în așteptarea zilei următoare și a condițiilor mai grele care se anunțau pe creste. Încă un pic, hai! Bravo! Uite, bravo, ai umplat să... Mai dai, mai dai! Deși îmi doream să plec pe întuneric de la stână, pe la ora 7, n-am reușit să fiu gata mai devreme de 7:30, când deja începea să se lumineze. Temperatura mai crescuse peste noapte și era în jur de -6 sau -7 grade, dar vântul se anunța mult mai puternic astăzi și deja se simțea. Făcea să pară mai frig decât la -12 grade, fără vânt. Pentru această excursie aveam în plan un traseu lung. Voiam să traversez din Leauta până în Bucegi și să ocolesc complet Valea Râului Brătei pe la capăt. Așa că am pornit pe creastă spre nord, analizând de la depărtare toate stânele pe care le zăream, pentru a avea o alternativă în caz că ceva nu merge cum voiam. Adică eu. În caz de probleme, puteam să renunț la ziua a treia și să cobor din această zi înapoi spre mașină. Nu eram sigur că voi reuși ce mi-am propus, mai ales când vedeam mereu în față toate vârfurile pe la care trebuia să trec, toate urcările și coborârile, punctele de reper, unirea culmii cu Bucegii și culmea de coborâre din ziua a treia. Toate păreau atât de departe. Dar momentan nu aveam altceva de făcut decât să merg și să filmez din când în când. Aș fi filmat mai mult, totul era atât de spectaculos, dar nu era ușor. Pentru multe cadre trebuia să scot mănușa din mână, ceea ce devenea rapid dureros. Și în plus încercam să păstrez bateria să-mi ajungă până la final. De aceea uneori mai luam cadre și cu GoPro-ul. În prima parte a zilei, peisajele la depărtări nu prea se vedeau, dar nici nu era nevoie. Cel mai interesant pe ziua de astăzi mi s-a părut vântul, cu efectele lui. E interesant cum ceea ce ți îngreunează cel mai mult lucrurile poate fi în același timp și cel mai interesant lucru, cel care te face să vezi atâtea aspecte pe care nu le-ai mai văzut înainte, din jur, dar și din tine. Iar vântul își crease scenă de teatru, cu păpuși înghețate ce jucau mima. Iar eu, singurul actor ce teoretic nu avea ce căuta pe această scenă în aceste condiții, treceam minunându-mă printre toate.
Schimbarea direcției spre est, la vârful Sfântul Ilie, a fost un moment important. Am început să văd bucegi în față, să simt că parcă aș putea ajunge totuși până în Șaua Strunga, de unde sigur m-aș fi descurcat și mai departe până la un adăpost. Chiar și așa, cele 2 ore și jumătate scrise pe indicator nu păreau deloc realizabile în condițiile date. Și încă păstram ochii țintă după vreo stână care să mă avantajeze și să-mi ușureze un pic traseul din această zi. Până în prânz am început să simt o iritație în talpa dreaptă. Am bănuit că poate șoseta n-a stat întinsă și a făcut vreo cute sau ceva, dar poate era de la bocancii pe care nu-i prea mai folosisem înainte și cu care nu apucasem să mă obișnuiesc. Devenise deranjant, încercam să menajez piciorul drept, călcam un pic șontâc, așa că m-am oprit să văd ce și cum, dar n-am reușit să rezolv mare lucru. A fost însă interesantă durerea aceasta, fix ca un țep în talpă. Mi-am amintit de povestea cu leul, care era nervos pe toată lumea din cauza durerii din talpă. Data viitoare, când vedeți pe cineva în jur care e nervos și urlă la voi sau la cineva, să vă întrebați ce țep o avea și pe unde. Pentru că nu de prea multă bucurie e lumea nervoasă și răutăcioasă, ci de prea multă durere adunată și prea puțină iubire care să facă durerea suportabilă. Cine să se oprească să vadă țepii din talpa altora, când nici de-ai noștri nu suntem capabili să avem grijă? Chiar și cu această durere deranjantă, am reușit să merg mai departe, ajutat de un ceai cald și ceva dulce pe lângă. Și desigur, de scena incredibilă din jur, cu personaje ce parcă erau încremenite într-un dans dintr-o sală de bal, cu rochii largi și pălării de tot felul. În plus, faptul că mă apropiam de abrupturile bucegilor mă încuraja că aș putea duce planul inițial la bun sfârșit, că aș putea ajunge în această zi la stâna dărăpânată de sub vârful Deleanu, de unde mi-ar mai rămâne doar câteva ore de parcurs în ziua a 3-a până la mașină. Momentan, zona cu vârful și Șaua Dudele m-a cam rupt. Ienupării erau acoperiți de o crustă de zăpadă întărită care se spărgea la fiecare pas. Rachetele nu m-au ajutat prea tare pe aici și am pierdut multă energie aiurea. Altfel, fără rachete, probabil aș fi fost nevoit să scurtez traseul. Am fost inspirat să le am cu mine, mai ales că ofereau și aderență bună pe zonele unde zăpada era întărită. Văzând abrupturile acestea ale bucegilor, în această atmosferă de iarnă, cu nori și vânt ce viscolește zăpada, imagini pe care le-am văzut de multe ori înainte, mă gândeam cum ar fi să vadă niște străini aceste imagini. Cineva care nu știe despre munții noștri. Cum mi s-ar părea să vadă atâta sălbăticie, să vadă ce atmosferă spectaculoasă poți găsi pe aici, ce peisaje impresionante și ce aventuri ar putea experimenta prin Carpați dacă pregătirea le-ar permite. Oare câți știu asta despre țara noastră? Dar de fapt sunt atâția români care nu au descoperit încă frumusețea munților, așa că sper să mai reușesc și în viitor astfel de episoade. Poate unele vor ajunge și la oameni care nu știu și vor mișca ceva și în ei.
Până să ajung la baza abruptului, mă tot gândeam ce să fac. Varianta ușoară ar fi fost să deviez spre refugiul din șaua Strunga, dar asta mi se părea cumva o renunțare la aventură. Refugiul nu mă atrăgea la fel de tare precum o stână. Senzația de singur în sălbăticie ar fi fost diminuată și nici filmarea n-ar fi fost la fel de spectaculoasă. Așa că am ales să nu mai urc într-acolo și să ocolesc direct spre șaua Coteanu, intrând pe sub vârful Tătaru pe direcția care mă interesa. Și de ce spectacol am avut parte pe această porțiune. A fost cea mai spectaculoasă parte, dar și cea mai grea, în special după ce am trecut de culme. Nu mai avusesem de ceva vreme parte de vânt care să mă devieze din traseu, așa că mergeam cumva din molid în molid, ascunzându-mă după ei pentru cât un moment de respiro și de stabilitate. Îmi pare rău că n-am reușit să filmez mai multe cadre pe aici, dar cele pe care le-am surprins cred că sunt între preferatele mele din această excursie, și asta în condițiile în care urmează și un apus spectaculos. Îmi vine să repet ideea că uneori, din cele mai grele condiții prin care trecem, pot să iasă cele mai neașteptate lucruri bune. Așa că, fruntea sus. Mă rog, pe munte, fruntea jos. Înțelegeți voi. Contrar a ceea ce ar putea crede mulți dintre cei ce văd acest film, chiar și în aceste condiții, îmi era foarte bine, nu mi-era fric deloc, nicăieri. Ține poate și de obișnuință, de rezistența personală, dar foarte mult ține de echipament. Iar despre asta puteți afla mai multe din episodul special pe care l-am făcut, spre care voi pune link în descrierea acestui film. Chiar și așa, abia așteptam să ies din vânt și să intru în stână, dar aveam emoții legate de starea în care o voi găsi. Știam că nu e prea grozavă. Dar mă înșelam. Era cea mai grozavă stână pe care o puteam filma. Nu cea mai grozavă pentru a mă opri peste noapte, dar chiar îmi doream să am ce filma. Și uite cum arăta! Fantastic! Am stat un pic să mă gândesc dacă să rămân aici sau să încerc să avansez încă circa o oră și jumătate spre o stână mai bună. Dar nu mai puteam. Deja și a doua talpă începea să mă usture când călcam și mai aveam doar o oră de lumină. Așa că până la urmă am rămas în stâna de gheață, încercând să o fac cât mai primitoare. Dar nu despre asta ziceam la început? Că vreau să încerc să transform gerul ce s-a lăsat peste mine în ceva mai cald? Poate măcar puțin chiar am reușit. Pauza de masă a prins foarte bine, chiar dacă durează o oră să pregătești ceva. Durează să topești zăpada, mai ales că nu aveam cea mai bună butelie și era și aproape goală, deci presiunea era slabă. Noroc că pastele sunt bune și al dente. Mai trebuie topită zăpadă și pentru ceaiul din termos, eventual și pentru ceaiul din bidon, pe care îl mai folosesc și ca încălzitor pentru mâini dacă e nevoie, dar le-am făcut pe toate la timp și apoi am ieșit afară să întâmpin apusul.
Și ce a urmat? Un fel de recompensă pentru întregul efort, dar din categoria, aoleu, cu atâtea scene incredibil de frumoase pe care le-am surprins, oare vor mai avea loc în film și astea cu apusul? Dar ceva atât de spectaculos își găsește ușor loc și e ușor de observat. De aceea, poate, cadrele acelea cu zăpada viscolită rămân preferatele mele, pentru că nu e ușor să observi frumosul atunci când îți e greu, iar asta îl face să intre parcă undeva mai în adânc decât un frumos sau un bine ușor de obținut. Nu că ar fi fost ceva ușor de obținut în privința acestui apus. În ce fel s-a colorat cerul în seara asta. Ceva minunat. Iar eu alergam de colo-colo încercând să surprind cât mai bine aceste momente, deși trepiedul nu mai stătea drept, iar am rămas fără trepied, iar eu călcam defectuos și mâinile îmi cam înghețau pe camera de filmat. Nu sunt genul de momente pe care să le poți trăi stând jos, confortabil, fără riscul de a rămâne blocat acolo. Asta doar voi vă puteți permite, din fața ecranelor. Eu trebuia să mă mișc pentru a nu îngheța, dar și pentru a surprinde mai mult din spectacolul așezat pe cer și peste munte. Dar cu siguranță, da, aș fi preferat și eu un fotoliu încălzit în care să mă așez și să privesc, chiar acolo, în mijlocul ținutului înghețat, ce părea că vrea să mă înghețe și pe mine, ca să mă facă parte din el. De unde să știe el că eu deja eram de acolo? Probabil sunt etape naturale. Întâi fotoliul de acasă, în care să-ți găsești motivarea de a merge, pasul cel mai greu de făcut. Apoi mersul efectiv, în care ești flămând de tot ceea ce te înconjoară și tot ceea ce trăiești, care te face să vrei tot mai mult. După care, după o vreme, începi să simți că ceea ce poți găsi pe munte ar putea intra mai adânc în tine atunci când stai pe loc și îi permiți să intre. Când stai pe loc și te ocupi de porțile tale prea închise. Din mers, din viteză, iei doar frișca de pe prăjitură, așa că nu strică să te oprești uneori și să scobești cu lingurița mai în adâncul prăjiturii, camuflate sub numele de munte, dar denumită în realitate viață. Gata. Nu mai intră niciun șoarece prin ușa asta, e clar. Le place oamenilor așa mult să aibă un fals sentiment de siguranță, încât ar face orice pentru asta. Numai nu cumva să încerce să înțeleagă mai mult ce e cu frica aceea și cum ar putea să o depășească. Eu m-am chinuit să improvizez un adăpost cu folia de supraviețuire, ca să nu fulguiască peste mine noaptea, dar nu prea mi-a ieșit, tot aluneca de unde o puneam. Așa că până la urmă am pus-o direct peste mine, ca să-mi reflecte înapoi tot ceea ce simțeam și trăiam. Doar reușeam astfel să înțeleg mai bine. Deși, oricât am recicla în noi căldura sau răceala propriilor gânduri, cele mai importante aspecte ale vieții nu pot fi înțelese așa.
A fost tare frumos și urcușul spre vârful Lucăcilă, de unde mai rămâneau doar vreo 2 ore până la mașina lăsată lângă cantonul Brătei, unde am ajuns bucuros că planul chiar mi-a ieșit, că am reușit să fac întreg circuitul pe care mi l-am propus, pe care poate îl voi relua la un moment dat și cu vreun grup dornic de aventură prin sălbăticia dintre Leauta și Bucegi. Nu neapărat iarna. Și astfel mi-am petrecut eu Crăciunul, mergând din iesle în iesle, ghidat de raza celei mai importante stele, în căutarea unor trăiri și a unor răspunsuri pe care de multe ori le îngropăm prea adânc în noi și spre care nu reușim să mai găsim accesul. O astfel de excursie are puterea să deschidă niște porți, dar nimeni nu poate trece prin ele în locul tău. Însă, ce e dincolo de acele porți, dacă e suficient de puternic, ar putea ieși uneori spre suprafață, rupând complet porțile și încălzind și luminând tot ce e în jurul tău și în tine. Acea explozie nu este pe munte și nu doar acolo ar putea să se întâmple. Este în noi, oriunde am fi, și așteaptă în noi momentul în care crăpătura din zid se face destul de mare ca efectul ei să fie unul care schimbă totul. Așa că să măriți crăpăturile zidurilor, vă doresc, pentru a lăsa iubirea adunată dincolo de baraj să rupă barajul și să vă inunde. E esențial, nu? Ca și apa pe care o bem. Dacă am reușit să transform un pic frigul în căldură și frumusețe, lăsați-mi și mie un comentariu, că iarna e lungă pe munte, așa că nu-mi strică nici mie puțină căldură. Sunt Ioan Stăinică și mă bucur dacă am reușit să vă fac și pe voi să mergeți alături de mine pe poteci spre inima ta.